Vai, surioară, abia știu mâine să dăm examenul de bacalaureat. Și eu sunt la fel de nerăbdătoare. Știi ceva, surioară? Ce-ar fi să facem o faptă bună? Hai să convingem pe unchiul, pe tușii și pe verii noștri. Acum sunt toți, dar să-i joacă în par. Să trebuie să dea și ei examenul, să treacă în rândul lumii. Și crezi că o să reușim? Merită să încercăm. Neața! Neața! Am venit să vă dăm o veste mare. Mâine veți da bacalaureatul. Noi bacalaureatul? Vrei să se cutremure pământul? Nu mai bine jucăm o șeptică, altfel ne relaxăm. Vai, mami, e o idee chiar bună, pe mine chiar mă duce capul. Omul fără învățătură e ca pământul fără ploaie. Dă unui om un pește și hrănește o zi. Învață să pescuiască și îl hrănești pentru toată viața. Educația este pâinea sufletului. Fetele chiar au dreptate. Cel care neglijează învățătura în tinerețe pierde trecutul și este mort pentru viitor. Merită să încercăm! Am crezut că m-am vindecat, dar cu iluzii mereu am îmbătat. În inima ta eu căutam ceva, lasă să-mi umplu golul cu dorința mea. Un lac plin de venin, păduri pline de spini, doar Lora? Te știu că îmi vine de penă și introvertită. Ia spune mie, ție-ți place școala? Mie îmi place foarte mult școala. Foarte frumos. Da, doar pe din afară, pe dinăuntru nu. Să vedem cum stă cu geografia. Dacă nu știu unde sunt Carpații Meridionali, nu iei bacul. Doamna, să vedeți ce s-a întâmplat. M-am dus acasă aseară și le-am întrebat pe taică-mi unde sunt. Și mi-a zis, întreabă pe maică ta, că ea a făcut curat. Zi-mi câteva ape din România. Apă plată și apă minerală. Ape curgătoare? Apa de la robinet, dacă nu o închid, curge toată ziua. Răspundem la o altă întrebare. Munți, pasuri, trecători. Zi-mi niște trecători din România. Domnul cu șapcă și domnul cu sacoșa și gata, nu mai trece nimeni. Cole, hai că am început bine. Narcisa? Ia zi tu, care este capitala Franței? Ai 3 încercări. Atena, Madrid sau Paris? Paris, doamna. Bravo, cum ți-ai dat seama? Păi, Atena e mătușa mea, iar Madrid este o echipă de fotbal. Cine a zis un pas mic pentru un om, un pas mare pentru omenire? Ghiță Mureșan. Cunoști câțiva oameni care au fost în cosmos? Da, Superman, Mickey Mouse și Jean-Luc Picard. Dacă nu-mi răspunzi corect la următoarea întrebare, o să rămâi repetentă încă un an. Stați mișcă, doamna, pot să rămân și 12 luni, că tot nu e nimic. Am fost toată clasa la observatorul astronomic și acolo am văzut planete. Ia spune-mi tu, care sunt acelea?
Îți spun eu, Neptun, Olimp, Saturn, Jupiter, Eforie Nord, Eforie Sud, Mangalia, Costinești. planete, fato. De pildă, tu ai auzit de Marte? Dar dumneata ai auzit de Aprilie? În regulă, Narcisa, du-te la loc. Mulțumesc. Calipso. Măi, demonstrează și mie că ai pic de cultură generală și că te interesează. Uite, de exemplu, la literatură universală îți spun și eu o întrebare. Cine a scris Lacul Lebedelor? Gabriel. Nu. Deci, măi băiete, fii atent că te ajut. Cine a scris Lacul Lebedelor? Ceai? Nu, doamna, o cafea. Nu, că fac catehism. Cine a scris Lacul Lebedelor? Ceai? Eu nu am nimic, doamna. Nu se poate, sunt cu o șleachtă de inculți, ești ultima mea speranță, arată că te-ai interesat, Lacul Lebedelor a fost scris de ceai. Nic. Îmi vine rău. Câtă prostie! Doamne, câtă ignoranță! Tchaikovsky, omule! Continuăm la capitolul de cultură generală. Și să știți, doamna, că eu nu mă trag de șireturi cu ăștia. De ce? Pentru că am cisme de cauciuc. Poți să treci la loc. Da, Saer. Păzea, mare. Bun, haideți să vedem la istorie. Cine a fost Mihai Viteaz? Am Zapela. Cine a fost conducătorul Daciei? Coșbuc, Decebal sau Prunariu? Decebal. Uite, vezi că te pricepi. De ce Decebal? Coșbuc nu avea carnet, iar Prunariu zbura cu racheta. Da. Încă o întrebare. Unde i-a bătut Mircea cel Bătrân pe turci? În gură și a fricat ca să nu lase semne. I-a tras la rovine într-un loc mlăștinos. Hai, și turcii s-au îmbolnăvit de reumatism. Turcii s-au împotmolit în noroaie. Cu tirurile, mamă, și să-ți dai cum săreau șoferii din cabină. Ce a făcut oastea română condusă de Mihai Viteazul după ce au trecut Dunărea? Și-au uscat hainele. Cine l-a bătut prima dată pe Ștefan cel Mare? Maică sa. Ce poți să-mi spui despre moartea lui Decebal? Doamna profesoară, ce pot să vă spun? Condoleanțe, îmi doresc. Ce știi despre Mihai Viteazul? Că era viteaz. Genial. Stai jos. Richard? Să vedem cum stăm la matematică. Știi să extragi rădăcina pătrată? Morcovi, castraveți. Nu despre asta e vorba. Scuzați, alea sunt rădăcini țuguiate, nu pătrate. Ce este un alumină? 12 factori de curent, doamna profesoară. Bun, hai să vedem cum stau cu biologia. Richard, continuă. Știi ce e la Maghiran? Alexandru Maghiran, 1919-1989, general român de brigadă. A luptat în al doilea război mondial, a fost regimentat în regimentul 7 Galați. Rampapapam, rampapapam. Idiotul! Dostoevski a mai scris. Măi, tâmpitule! Da, doamnă. Nu cu tine, Columb! Hai, treci în față. Spune-mi, ce e la Maghiran? Doamna Margherea, nu e un copac? Ce copac? Un copac cu flori și un colț uitat de cer. Un copac cu flori este tot ce vă ofer. Mor! Deci mor, Columb! Cum o cheamă pe nevasta gâscanului? Lady Gaga. Doamne, uite ceva foarte ușor. Spune-mi 4 animale. Capra cu 3. Gata, ajunge, eu iau o pauză. Hai, la loc. Da. Anderson? Să vedem cum stăm cu limba și literatura română. Ia spune-mi, ce știi despre flori de mucigai? Că din ele se face aspirina? Nu, mă refeream la flori de mucigai de Tudor Arghezi. Păi să fim conciși, florile ori sunt de mucigai, ori de arghezi. Tu ai auzit de Arghezi? Îl locuiesc pe arghezi. Și numele de unde vine?
De la primărie. Și primăria a numit strada așa pentru că doctor Arghezi a fost? A fost, nu mai e. Dar ce a fost? Domnitor, astronaut sau mecanic de locomotivă? A fost, deci nu mai e. A fost un scriitor, că de-aia este în materia de bac. Dragul meu, ce fel de scriitor a fost Caragiale? A fost un scriitor bun. Bun, bun, dar nu este vorba de bun. A fost realist sau romantic? Sincer, nu l-am cunoscut personal. Ce poți să spui despre moartea căprioarei? Aoleu, Bambi! Nu! Nu, Bambi, o altă căprioară. Dar e bine, nu? E bine, mersi. Este vorba despre căprioara lui Blaga. La loc, te rog. Mulțumesc. Oscar! Pot să vă zic o poezie de-a lui Creangă? Creangă este un scriitor, nu poet! Și ce țipați așa? Sunt eu de vină că Creangă nu a fost în stare toată viața lui să scrie o poezie? Acum zi-mi, despre ce e vorba în opera O scrisoare pierdută? Despre o pierdere a unei scrisori. Bravo! Ce scrisoare? A treia. Nu, dragul meu, vezi că le încurci. Bine, uite, cine a scris scrisoarea a treia? Cine le-a scris și pe primele două? Nu, deci fii atent că te ajut eu. Emil. Nu. Eminem. Eminescu! Nu mai bine iau o notă de trecere. Romanul Ion. Îți spune ceva? E un roman gros, uite așa are potorul. Mă scuzați, nu am vorbit cu el. Bine, ce părere ai despre Camil Petrescu? Am o părere bună. Nu mi-a făcut nimic ca omul. Ce să am cu el? Da, uite, ăsta e tot de Olimpiadă, colega. La loc. Paris? Da? Ce fel de operă este Miorița? Sincer să fiu, doamna, eu nu sunt rocker, eu ascult manele. Este o baladă. Sincer să fiu, doamna, n-ascult balade, ascult lăutărească și manele. E moștenire de familie. Dar am o nelămurire, dacă mă puteți ajuta. Manole avea autorizație de construcție. Gura! Cine este Otilia? Otilia din Enigma Otiliei. Ce Otilia, doamnă, n-ați văzut ce pozare pe Facebook? Vă uitați și dumneavoastră. Atunci, cum se numește personajul principal din Moromeții? Din ce? Moromeții. Doamna, aici iar nu m-ați numerit. Mie nu-mi place trupa asta. Au scos ei o melodie mai de mult. România trezește. După aia n-am mai auzit nimeni de nimic. Eu vorbeam de romanul Moromeții, de Marin Preda. Măi, omule, tu ai fost nebun, dar mie nu-mi place climatul ăsta în care te afli. Temperat continental, doamna. Pe bune. Pe bune, dragul meu, o să ne vedem și la toamnă. Poate până atunci ori scoate și eu un nou hit. Poate scoate. În bancă. Bine. Cassandra? Spune-mi și mie tot numele tău, te rog. Apostol Nicăresi Constantinovici are seria de Cassandra. În fine, vorbește-mi despre Creangă. Partea unui copac uscat sau nu, îi mai spune ramură, cracă, găteș. Ce timp este eu studiez? Te-ai pierdut, doamnă. Care este viitorul verbului eucasc? Eudor. Tu știi alfabetul măcar? Bineînțeles. Ce literă urmează după A? Toate celelalte. Da. Ce a zis Manole când a cunoscut-o pe Ana? Ce mai fată, o să fac casă cu ea. Cum se spune în germană, mă numesc Ania? Nu mă numesc Ania, mă numesc Cassandra. Hai să încercăm franceza. Qu'est-ce que vous avez préparé pour aujourd'hui? Pour aujourd'hui, nous avons préparé pour aujourd'hui. Oui. Quel exercice? Ce chel? Da. Zi după mine. This is a pencil. Nu e pencil, doamne, e pix. Aș vrea să te întreb și eu ceva din curiozitate. Ce fel de elev ai fost? Din câte mi-aduc aminte, fetiță. Da, nu cred că m-am făcut îndeajuns de înțeleasă. Cum ai învățat? Până între 8-a dimineață. După aia, amiază. La loc. Pintilitru, Țulescu și Benone.
Săruna? Săruna. Ce-ai, domnule? Tu mereu ești așa bâlbâit? Întotdeauna te bâlbâi așa? Nu, numai când vorbesc. Miaha. Păi, Tili, ia-o-te la ha încolo. Vreau cafea. Nu, nimerește vocala din prima. Știi cumva unde este școala de bâlbâi? De ce-ți trebuie? Văd că te descurci foarte bine și fără cursuri. Să vedem cum stăm cu logica. Ce faci atunci când ești supărat sau timid ca acum? Simplu. Fii mai clar în exprimare. Trag sfoara după mine. O oră ai stat, nene. Și mă rog, de ce tragi sfoara după tine? Că să-mi vai dacă nu bine. De unde ați pornit în adolescență? De jos. De jos? Da. Ce trebuie să aibă un om de succes? Bani! Boule. Cu ce te-ai ocupat în armată? Cu Animalele. animalule. De unde ești de fel? Locuiești aproape de unitate? Am înțeles. Mulțumesc. Săruna. Cum te cheamă? Ioi, la mine Atila Istvan, Fecheter Harbar. Domiciliu? Apaheda, vecin este cu Anderson Barci. Am și un Kitty Tuturug. Decapotabil. Nu mă, copilaș, este frumos este. Ioi, emoții mari am la eu. Dar tu nici nu știi cum se scrie numele la mine. Tu me botezi. Mă, Atila, eu te-aș boteza, mă. Dar atâta te-aș ține cu capul în apă, că nu m-aș gândi ce nume să spun. Atila, cântați amândoi ceva. Treceți batalioane armate Carpații. Ia stai, mă, și în ce direcție? În direcția fereastră, de la noi la voi. Atila, ce notă ai avut la muzică în liceu? Ioi, 4, Șeu și Anderson. Baci. De ce? Chintam Deșteaptă-te române, în maghiară. Și tu? M-am pus să traduc ce a cântat el. Ok, m-ați lămurit. Colega, pierdem procesul cu ăștia. Bibi? Doamnă, dacă îmi permiteți să-mi expun o umilă părere. Întotdeauna neelucidarea pe care a pierderea unui proces a creat, a trezit în subconștientul uman niște reacții afective foarte puternice, corelate la nivel simbolic, cu oportunitățile ratate de-a lungul vieții. Și plus de asta, nu pot să înțeleg acest sentiment de maximă frustrare, iar ce nu pot percepe cu mintea mea de copil este nebunia, alergarea, goana după obținerea acestui deznodământ pentru cele în cauză, adică dânsele. Și cum vă putem spune, după multe ori apocaliptică, unde mergem, unde ne îndreptăm, totul devenind atât de haotic, încă e simplul viciu de exprimare. Subscriu la cele declarate de colegii mei. Ok. Ce ne puteți spune despre F1, F2, F3, acele funcții pe care le găsim în tastatură? Aceste funcții sunt legate la computer prin niște drivere care conduc informația, care arhivează prin 220 mega. Nebunesc. Doar un moment poetic ne mai poate lipsi. Un prins din Levant, îndrăgit, vânătoarea prin inima neagră de coduri, trecerea creându-și publicul și în hățișul cărarea cântă dintr-un flaut de os și zicea, ce zicea? Bravo, Bibi, la loc. Mulțumesc. Carina? Domnișoară, cât face radical din rădăcina pătrată? Păi, cât?
la pătrat ori 2x derivat. Care este ultima carte pe care ai citit-o? Critica rațiunii pure ale Kant. Despre ce este vorba în această carte? Este o carte care cuprinde întreg spectrul filozofic. Ceea ce Kant încearcă să facă aici este să integreze într-o concepție unică cele două poziții contrare ale gândirii, cunoașterii, din vremea lui, adică raționalismul lui Descartes și empirismul englez lui John Locke și David Hume. De aceea face și deosebirea aceasta între judecata analitică și cea sintetică. Auziți? E cu poze? Nu e cu poze. Carina, tu de ce nu ai dat prima sesiune? Am fost bolnaviară. Diagnosticul este pneumo ultramicroscopic, silicovă caniconioză și encefalomielocoli radiculă nevrită. Și ce tratament ai luat? Pentru ea se recomandă tratament diclordifenol triclor metrimetal. Mulțumesc. În bancă. Să vă văd la muzică. Mai aveți o șansă. Știți vreo arie celebră? Știu eu o suprafață celebră. Știți să cântați pe note? Da, noi am cântat toți numai pe 2, 3, 4, tot semestrul întâi. Pe note muzicale. Do, re, mi. Pe 10 de mii. Da, ce faceți cu pacheta aia? Sunteți magicieni? Nu, asta e bagheta dirijorului. Sunteți sora lui David Copperfield. Nu, Gura, nu sunt sora lui. Sunteți sora lui Harry Potter. Anderson, ia o octavă. De unde? Că nu văd niciuna. Dar Saev, ia-o tu. Do, do. Perfect, să începem cu primul cântec. 1, 2, 3 și... Și ce? Să începem cântecul, idioților. 1, 2, 3 și... Și-altă dată, și-altă dată, o să facem și mai dată. Și-altă dată, și-altă dată, o să facem și mai dată. Și-altă dată, și-altă dată, o să facem și mai dată. Nu, că fac atac de cod. Mă, oameni buni, trebuie să începem cântecul. 1, 2, 3 și... 5, 7, 9, 10, 13, 13. Ce faceți, mă? Îl căutăm pe patru, doamne. Nu, că vine din pepeni. Dar ce ești sămânță? Liniște! Ia spune, Paris, ce ați pregătit? Doamna profesoară Truțulescu a pregătit un solo de zile mari. Haideți să-l aplaudăm. Care nu, mă? Mă luai, bis. Pe un picior de rai. Trenul? Pe un picior de rai. Pe o gură de rai. Se agață banda cam des și e cam lung. Ia-ți după mine. În Muntenia cântă cucu, de răsună în vale cucu. Doamna profesoară, ultimă încercare. Mai avem corul mod de Levi Vasilica, dacă ne permiteți. 1, 2, 3 și... Bun. Cu excepția celor două fete, Bibi și Carina, ceilalți ați picat examenul. Nu așa se prezintă un elev la un examen. Doamna, dar știți, am vrut și noi să fim în rând cu lumea, să găsim și noi un serviciu bun, că fără carte nu se poate. Vă rog să ne iertați, nu am vrut să vă jignim cu atitudinea noastră, atât am putut. Vă mulțumim din suflet că ne-ați ascultat. Ce zici, coleg, pentru atitudinea lor? Îi iertăm? Facem și noi ceva unic în România? Pentru sinceritate îi trecem.
Cine a fost conducătorul? Era conducător. Vidule! Da, doamnă. Nu cu tine, Columb, pe săturme, streci în față. Doamnă, dar... Asta mai să nu. Cu emoție, Qu'est-ce que vous préparez? Dan! Părinte, nu. Gândiți-vă să citiți Qu'est-ce que nous avons préparé pour aujourd'hui și trebuie să pronunț Qu'est-ce que vous avez préparé pour aujourd'hui și trebuie să scrieți aici. Scris eu. deci trebuie să se... Ungurul urmează, banii urmează. Așa, bravo, ești. M-ați băgat aici. Eu te la zic. Nu știu cum e aha. Prietenii mei de aici ne știm toți de copii mici. Împreună am crescut și prin multe am trecut. Prietenii mei de aici ne știm toți de copii mici. Împreună am crescut și prin multe am trecut. Nu mă las de omenie și nici de prietenie, că nu-s pe lume ca ei, cum sunt prietenii mei. Nu mă las de omenie și nici de prietenie, că nu-s pe lume ca ei, cum sunt prietenii mei. Unul de-a fost supărat, cu toții l-am ajutat și de-a avut o zi bună, am chefuit împreună. Unul de-a fost supărat, cu toții l-am ajutat și de-a avut o zi bună, am chefuit
toate în lume uiți, dacă ai prieteni mulți. Necăjit e omul care niciun prieten nu are, că de toate în lume uiți, dacă ai prieteni mulți. Nu mă las de omenie și nici de prietenie, că nu-s pe lume ca ei, cum sunt prietenii mei. Nu mă las de omenie și nici de prietenie, că nu-s pe lume ca ei, cum sunt prietenii mei. Nu mă las de omenie și nici de prietenie, că nu-s pe lume ca ei, cum sunt prietenii mei. Nu mă las de omenie și nici de prietenie, că nu-s pe lume ca ei, cum sunt prietenii mei. Mi-amintesc adeseori de noi, mi-amintesc de primăveri, flori. Te-am iertat că n-ai iubit, m-ai iertat că te-am mințit, și jocul nostru rău s-a sfârșit. Niciodată n-am să pot afla nostalgia din privirea ta, niciodată nu mi-ai spus dacă în suflet ai ascuns un gram de fericire inclus. Indiferent ce viața ne va da, indiferent ce cale vom urma, prietenia noastră va rămâne peste timp. Indiferent ce viața ne va da, indiferent ce cale vom urma, prietenia noastră va rămâne peste timp. Foarte multe lucruri s-au schimbat, să te mint din nou ar fi păcat. Niciodată nu ți-am spus dacă în suflet am ascuns un gram de fericire în plus. Indiferent ce viața ne va da, indiferent ce cale vom urma, prietenia noastră va rămâne peste timp. Indiferent ce viața ne va da, indiferent ce cale